Am setat. Facem un clipuleț cu consumul pe care îl are Audi A4 de 2 litri 4 BMW. Pentru cine cunoaște mai îndeaproape modelele BMW, un motor diesel cu un singur ax cu came, care l-ați văzut în filmulețele care le am eu pe canal. Fac un consum, fac filmulețul cu consumul pentru simplu fapt că foarte multă lume mă întreabă când vorbesc de mașină ce consum are sau care e diferența de consum dintre tracțiunea integrală și motoarele care au tracțiune față. Ei bine, consumul, din punctul meu de vedere, e unul rezonabil. Diferența nu e mare, e sesizabilă, dar nu e mare. Și acum o să facem o tură în oraș, în Cluj, la un trafic light, aș zice eu, mai ales acum în perioada asta, dar trecem dintr-o parte în cealaltă a orașului și vedem aproximativ un consum care îl scoatem cu mașina. De notat că clima e pornită. Și am resetat computerul de bord ca să putem să vedem exact ce ne arată când ajungem în partea cealaltă. Dacă te interesează o mașină cu tracțiune integrală și consumul e un factor de decizie important pentru tine, atunci părerea mea este să optezi spre un sistem de tracțiune integrală Haldex, care e mai economic ca și modelele 4, adică modelele 4. Când vorbim de 4, vorbim de sistemul Torsen, cum are și mașina asta, pentru că mai nou găsești Haldex pe 4. Adevăratul 4 e sistemul Torsen, cum are și mașina asta, mă repet. Modelul acesta care îl vedeți acum e un model destul de dotat din punctul meu de vedere. Cam are de toate mașina: trapă, încălzire în scaune, dublu climatronic, navigație, senzor de parcare față-spate, comerț pe volan, pilot automat, geamuri electrice 4, Alcantara, Bose, are sistemul audio Bose, care chiar dacă e 2007, din punctul meu de vedere chiar sună foarte bine. Dăm drumul un pic, da, să ne facem cam asta e. Nu lăsăm mai mult, că după aia avem probleme cu drepturile de autor și nu vrem. Ai grijă, prietene. Da. Uite cu ce mașină ar fi trebuit să facem noi vlog. Nu cu Audi A4, dar să sperăm că ajungem și acolo.
Bentley Continental. Da, hai să vedem cât avem până acum. 31 de km la oră, 5 km am făcut. 9 minute, 9,6. Probabil se mai relaxează pe parcurs. Dacă faci mai mulți kilometri, până la urmă se așează un pic consumul. Need for Speed. Așa e Need for Speed, nu mai semnalizez, nu contează că e linie continuă, numai schimb benzile fără nicio problemă. Suntem eco-friendly și nu omorâm gâzele. We set them free. Astăzi mai aglomerat ca de obicei, sincer. Hai să vedem dacă mai prindem Bentley-ul, să-l mai tragem cu ochiul un pic. Vă rugăm frumos. Și cam asta ar fi aproximativ orașul de la un capăt la altul. 9,3,4, 33 de km la oră, 9 km. Mai facem 280 cu motorina și am traversat aproximativ tot orașul în 17 minute. Cam asta este. Dacă aveți întrebări, scrieți în comentarii și vă răspund acolo. Dacă știu, dacă nu, întreb un prieten. Like, share și bineînțeles subscribe la canal. Salutare!